Hai tu ce? Haide, iubita, haide! Ce cocă frumoasă aici! Haide, hai, iubita, haide! Haide, mă! Mi-am zis că ia eu de la... Dansează el, mă! Hai, iubita, haide! Haide tu ce? Hai, mă, iubita, mă! Ia altul de mână, ia altul de mână. La mă. Acum. Hai. Ce faci? Să ajungi ea? Hai. Hai, mă, vino și tu, nu vrei să-ți patine. Hai să te haide, haide, iubita, haide! Haide, hai cu uite, mai plecăm. Pa! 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 Haide, mă! Haide! Hai, lasă